Da. Asta e, n-ai de unde să știi atunci când Da. am venit prin căldura aia din Ungaria. Am zis că nu mai vreau căldură veci. Dar uite că acum... Ar merge un pic de căldură. De parcă mergeam cu motocicleta pe zăpadă, așa era, n-aveam deloc feedback de la asfalt. Frate, așa ceva nu am mai văzut, deci o pornit ăștia prostiile astea de ventilatoare și e un vânt. Doamne, ferește, n-am mai răpeat în viața mea un drum așa abrupt. Deci pun chiloțile la uscat și în partea asta la castel. Și ăsta e ban meu, nu arată tare grozav în momentul ăsta pentru că stai de vreo 18 ore în pungă. Hei, bună dimineața interneții! Bună dimineața dragilor! Acum plecăm din unde suntem noi, la câțiva kilometri de Linz, ne-ați prins. Deschid și cardul. Un pic de ploicică. E un pic de friguț. Eu mi-am pierdut jumătate de pelerină ieri, v-am zis. Plecăm spre Linz. Că la Linz, la intrarea în oraș, este un Louis. Și sper să mai găsesc încă jumătate de pelerină, să nu iau un set întreg. Pentru că, na, pantalonii am, îmi trebuie geaca. Nu puteam și eu să pierd geaca. Să pierd. Poți să te sui, haide. De acum de nu ți-ai pantalonii pe tine de acum? Da, trebuia să-mi iau și pantalonii. Că s-o da așa, dar asta este. Nu că m-aș uda tare pe picioare, o să vedem pe autostradă cât de tare o să ne udăm. Pe autostradă mergem. Da, de acum da, mama. Nici nu știu dacă mai avem posibilitatea să mergem tare grozav fără autostradă până la... Pentru că astăzi tocmai ne prindeți că plecăm spre Bratislava, capitala Slovaciei. Și prima țară din excursia asta pe care nu am văzut-o niciunul din noi. Am trecut odată pe lângă, pe centura Bratislavei, în drum spre Cehia cu mașina într-o iarnă, dar atât au fost tot, mai mult de atâta nu am văzut. Și am zis că dacă nu ne ieși planul cu Italia, măcar hai să mai bifăm o țară nouă. Așa că mergem spre Bratislava, unde sperăm să ajungem la o oră destul de ok, de aia și luăm autostrăzile, să ajungem cât de cât de vreme, să găsim o cazare, pentru că nu avem cazare în seara asta, am scris la vreo 3 și nu mi-a răspuns niciuna, și să mergem să începem să bătem din poartă în poartă, să găsim o cazare, să ne schimbăm și să ne petrecem după masa și seara, acum în funcție de cum a fi vremea, că de acum venim cu ploaie spre România, strict cu ploaie spre România, și să vizităm cât de cât Bratislava și noi. Să vedem despre ce e vorba aia. Să nu zicem că n-am fost. Să nu zicem că n-am fost, da. Și să mai bifăm o țară în colecția noastră de țări vizitate. Planul era și mâine să traversăm Slovacia de la Bratislava spre est și din est de-abia să coborâm un colț din Ungaria și după aia să mergem la Oradea, dar se pare că ploaia nu va ține de absolut deloc cu noi. Vremea nu mai ține de absolut deloc, cu ploaia o să țină și nu are sens atunci să ne mai lungim pe Slovacia, că am făcut de 2-3 ore spre Oradea. Așa că mâine din Bratislava o să ne suim pe autostradă, venim direcția Budapesta și Budapesta, Oradea. O să fie căcăcios, că așa e vremea, n-avem ce face, dar asta e viața de motociclist. Și răcoare în dimineața asta 15 grade, mi-am luat midlayerul pe sub geacă, ne-am luat midlayerele pe sub geaca. Midlayerul meu fiind o cămașă de in sau o cămașă de bumbac, așa de vară. Da, pentru că nu știu de ce nu ți-ai luat un soft shell sau un polar. Da, na. Când erau 35 de grade în țară, nu prea puteam să concep că undeva mai este răcoare în lume, știi? Yet here we are. Da, dar nu mi-e frig cu pelerina asta. Nu, da, că asta de ploaie ține și fiți, v-am zis. Și de vânt, da. Da. La cât trebuia să-mi iau baful și am uitat. Da, avem baf în Topis. Îi dai ca gulă, n-ai Am baf. ca gulă, da. Nu-mi E place. bună. Da. Îmi pare rău atunci. Hai să mai dăm baf, bani pe un baf. Nu când avem 40 de bafuri acasă, Doamne, de la toate ferește.
firmele să dăm acum bani pe un baf de la Louis. Nu vrei? Frate, îți dă un frate. Nu. Bine, că în cel mai rău caz îmi desfac bagajul și îmi iau baful de educație mare lucru. A, deci ai un baf în bagaj? Da. Eu am crezut că nu ai deloc la tine. Nu, Eu aia am înțeles. Ok. Atunci clar nu o să dăm bani. Nu am mai pus camera în față pentru că aia tu trebuie să o strâng și să o dau să o strâng în doghiți de fiecare dată când oprim ca să nu se fure, că nu are niciun element de siguranță. Și nu ar vrea să dă tot cu budă în top case. Iulia, ce vreme minunată pentru plimbare prin Europa, nu zici? Pe autostradă mai ales. Pe autostradă, așa-i? Da. Lasă că mergem încetuțu. Stăm în baia de apă de la tirul ăsta. Mi simt ca la Formula 1, la Da, exact. Poate Hamilton Iulia poți și tu. Partea proastă e că nu văd nimic, că mi-e toată plouată viziera. Partea bună e că suntem pe autostradă, deci mă arunc nici nu avem ce vedea. Nu pierd. Or? N-ai ce vedea. Exact. Da. În retrovizoare, să vezi. Chiar e super cu mucoful ăsta anticeață. De obicei nu am încredere în ele, dar se pare că chiar nu mi se apurește. Chiar dacă nu am loc deloc în momentele de față în cască, chiar nu mi se apurește viziera. Interesant chiar funcționează. Că știu că eu nici n-am încredere și de obicei niciodată n-am auzit de la alte persoane de produse de genul ăsta care chiar să-și funcționeze, dar se pare că ăsta funcționează. Ce s-a încălzit afară 16 grade. Crazy nebunie. Da, da. Trebuie să merg mai mult în picioare dacă tot sunt încălzit așa să mi se usuce pantalonii la fund. Care nu pot să înțeleg de ce am uitat să-mi iau aia de ploaie, să fac pantaloni de ploaie. Dar cât am umblat în dimineața asta prin Tokyo și prin bagaje și asta. Știu ce o să zic. Ce mai avem pe aici? Kick. Vrei să iei o poșetuță? Poftiți, domnișoară? Suntem un pic sub balcon, which is nice. Deci m-am dat la cur. Tătă-ți fleașcă la... Of. Rămâi la motor sau vii înăuntru? Rămân pe aici. Vrei să te asist? Nu. Moda? Să știu, apoi nu, e un rain jacket. Tu vrei ceva? Nu. Da? Nu. Ți-ai închis cardul. Și o gecuță. 2 sticle de apă minerală. M-a costat 70 de euro. Ca să fac economii, să nu lăsăm în urmă sticlele alea. 2 de apă, ce le-a luat Iulia în Garmisch, ce le aveam în frigider. Asta e treaba. Trebuie să pun costumele de ploaie aici pe exterior. Din punga cu a meu, o zbura geaca pe autostradă. Și asta, am ajuns aici, mi-a luat ăsta, măcar e reflectorizant și frumos, nu se asortează cu pantalonii. Asta e viața. Pe care parte ieșim? Mă uitam să văd pe care parte ieșim. Vai, ce o să strănut acum în cască. Deci Iulia stătea cu 2 bătrânei, motocicliști bătrâni, la terasă la Louis, cât am fost eu înăuntru, și acum îmi povestea când i-a lăudat motocicleta și are un prieten, ei ce-au zis că au ei au un KTM. Am înțeles. Deci Iulia îmi povestește și eu vă povestesc la mâna a doua că domnul cu care stătea, ne-am încadrat bine, sper că. Domnul cu care stătea are KTM și un prieten de-a lui are și el KTM, dar prietenul lui a trebuit să plece cu nevastă sa, pleca cu nevastă sa în Maroc, așa că și-a vândut KTM-ul ca să-și ia GS și el. Cam asta ați pierdut și noi mergem la Mac-ul ăsta din față, care e lângă un British Petroleum, un BP, să facem un plin, să bem o cafea caldă și după aia pornim mai departe spre Bratislava. Nu-ți iei pantalonii. Nu, mi iau acum. Dacă o să ploaie mai tare, mai opresc și mai caut.
Ce frumos ești, Carini, mă-l prind. Aha. Hai, urcă-te, că să usucă ea. Ce galmi. Da? Da, mă topesc. Am băut și cafeaua aia caldă. Da, pe eu care am băut-o la interior. Da. Da, exact. Și 7 straturi pe mine. Ți-ai pus microfonul acum? Ce să mi-am pus? Microfonul. Da, sigur. Te aude lumea sau vorbesc chiar singur? Crede lumea că sunt vocele din capul meu. Da. Ce statuie. Aici e lui, nu? Aici au fost. Nu, mai e un magazin moto, mai era. Cine s-ar fi Cine ar fi crezut, da. Poate Eu. găseam mai ieftină geacă decât cu 70 de euro, dar it is what it is. Bun, de unde te-ai fi gândit tu? Pentru că m-am uitat pe hartă după cuvintele numite Motoshop. Și ce mai zici, Motor. mai este unul? Păi nu e unul, 10, că suntem în Linz. 10? Sute mii 10. chiar. Sute de mii, Alex. Am înțeles. Na, nu e niciun bai. Las că și așa ne place lui să le facem vânzare. Bun. Asta e treaba. Ne-am băut și a doua cafeluță, adică prima. Și am pornit spre Bratislava, avem 267 de kilometri, 2 ore 51. Și că imediat o să ne suim înapoi pe autostradă și îi dăm bice. Și vedem că normal, că acum când ne-am pornit iar la drum, iar început să plouă. Deși s-a oprit să frig. It is what it is. Asta e viața. Asta e viața de motociclist, da? Nu regreți un pic că nu ne-am dus pe Italia? Ba da, dar pe Timel eu ce am văzut? Am văzut ceva story. Am văzut ceva story azi dimineață pe Timel eu erau 7 grade. Aveai tu haine la tine de traversat la 7 grade? Nu, dar cât stai să te traversezi? O oră Păi, maxim, după aia păi- te încălzești. Ce să fie o oră? Aveai 60 de kilometri și doar nu mergi cu 60 la oră pe drumul ăla. Băi, tocmai, măcar nu te bate vântul. Curent. Și am fi oprit și sus în vârf la muzeul moto. Am fi oprit. Era dacă- obligatoriu să oprim. Păi, dar nu ajung pe acolo și nu intru la muzeu. La Top Mountain Motorcycle Museum. Da. Asta e, n-ai de unde să știi atunci când Da. am venit prin căldura aia din Ungaria. Am zis că nu mai vreau căldură veci. Dar uite că acum, Ar merge un pic de căldură. iubitul, am știut Da. că este o domnișoară drăguță. Zic eu ce domnișoară e. Dar nu vreau să vorbesc așa. Sau frații mei, așa plouă, așa ploaie tras. N-am mai plăcut niciodată în motorul. Mergeam pe ploaia asta, simțeam asfaltul de sub mine, parcă mergeam cu motocicleta pe zăpadă, așa era, n-aveam deloc feedback de la asfalt. Făcea o porțiune de asfalt mai uscată, apar, nu mai uscată, mai netedă. Stai. Și când am trecut pe ea, așa cu asfaltul, uite, asfaltul ăla neted, parcă era pe zăpadă, trebuia să am grijă să țin motorul drept. O foarte interesantă experiență, nu s-a întâmplat nimic, adică nu mi-a speriat, nu am derapat, nu nimic, eu tot merg pe pădurile de mașini mari din fața mea, că ele curăță mai bine, practic, să rămână dura în sine, de vechele și alea sunt mai uscate. Dar tot, și așa, au fost foarte cuidați cu ăla. Și a fost o porțiune de câțiva kilometri, 3, 4 km, 5, habar n-am. Da, foarte interesant, n-am mai pus niciodată să se până și spart așa, de fost gândit. Aici deja e normal. Ce mănâncă călătorii pe autostradă în Austria? Ca să nu mai pierdem timp să mai întreb la Viena și de astea să căutăm restaurante. Am tras pe dreapta la noi în veci, ne facem de cap. Nu știu dacă și voi, ca și noi, sunteți fani, dar nu, așa ne plac mizeriile astea de mâncat de aici, de la Viva. Toate pâinețurile astea, ați văzut? Și am mai luat o tură după ce am filmat, pita după ce șnițel. v-am arătat.
Eu sunt gata, prințesă, poți să te sui când vrei? De jos. Acum te și aud. Am zis Maxi Pita Schnitzel. Maxi Pita Schnitzel, dar n-avea aici Maxi Pita Schnitzel. Am luat tot felul de sandvișuri, ați văzut, și tartina aia și mai aveau ceva baghetuțe cu brânză și un fel de bacon, am luat și de alea. Am luat și un croissant cu nuga. Cu Nutella. Să văd pe unde se ies din benzineria asta. Cel mai nașpa mă enervează, cel mai tare mă enervează la ploaia asta e că nu pot să merg cu viziera ridicată. Din cauza că mă plouă un ochi. Altfel vezi viața după un pic de mâncărică. Stai, unde mă duc acum? Tot înainte, da? Ți-era foame? Ți-ai pus microfonul? Mi l-am pus, mi-era Bravo. poviță, da. Da? Mm. Și pe mine mă luase foamea. Stai, pe aici, la stânga. Așa, Viena, grație. Noua ta gecuță e aceeași firmă ca mănușile mele. Da. Geaca asta Iar- ce mi-a luat acum. E Fastway. Și ca izmenele costumul ce mi l-a luat în iarnă. Care l-am folosit și la pârtie. E o firmă ok, de buget. Very assortation. Sincer, mă încântă că suntem amândoi acum. Nu asorta, uite, glun! Mașina de față, cel puțin remorca. Da. Mă încântă că și geaca mea acum e reflectorizantă. Târgoviște, suntem peste tot acasă. Să vedem. Îmi dau un pic drumul la încălzire. 16 grade, mi-e rău. Manșoane. Au fost și 15. E fain așa. Cred că în dimineața asta nu ne-ați urat asfaltul uscat. Altfel nu pot să-mi imaginez cu ploaia asta. Am să vă rog frumos pe mâine să aveți grijă că ne urați, că mâine cred că să fie cea mai lungă zi, că mâine să fie aproape 500 de kilometri. Deci mâine la prima oră am să vă rog frumos să-mi urați asfaltul uscat. Frate, așa ceva nu am mai văzut. Deci o pornit ăștia prostiile astea de ventilatoare și e un vânt. Nu înțeleg, 17 grade afară pentru ce dați drumul la ventilatoare, la aer condiționat. E un vânt de-abia stă pe drum. Și suntem pe autostradă și trebuie să merg cu 90, că dacă adineau la 120 mi-au venit la fală și la fac. Nu. S-au gândit să pornească ventilatorul ăsta. Da? Și bun venit, dragostea mea, în Slovacia! Bună, bine te-am găsit! Made it. Vedem, totul înainte mă gândesc, nu? Foarte frumos aici în Foarte Slovacia. frumos, nu? Da, e limită de 80. Nu cred că o să avem mare lucru la vamă. Nu e cel mai strașnic asfalt. Dar Da, nici văd. de la Viena. Nici de la Viena încoa când am venit nu a fost cel mai strașnic asfalt și la aparținea de austrieci, da, pe acum. Da, țin minte că noi Oh, aici. Jesus! Bă, ce rafală ne-a lovit din ochi. Știu. Păi dacă și-au lăsat ăștia ventilatoarele alea pornite, n-ai văzut? Incredibil. Poftim? Am zis incredibil. Da, jur. Yay, Slovacia! Republica. Și acum nu mai suntem doar în trecere, acum chiar avem mai puțin de 24 de ore să vizităm cât putem. Deci poți să te apuci să faci itinerariu, să faci research-ul cu Wikipedia, ce trebuie să înveți pe oameni despre slovaci, Slovacia, mâncare. Bine, dragilor, vă fac. Știi cum mă simt acum? Cum te simți? Ca în Eurotrip când au ajuns ei în Bratislava. Bratislava! Dear sweet Mother of God, we're in Eastern Europe.
Că Da, s-a de dat ce? jos. Că am văzut blocurile astea comuniste de aici, din dreapta, de după boscheții ăștia și mi-am adus aminte Ah, de film. Și am ajuns și pe ploaia asta și în oraș și totul gri și macabru. Să vedem cât e de frumos, poate măcar centrul e. Să nu ne pară chiar rău că am venit. și că suntem pe strada Racoviță. La asta, Vilo. Mergem noi. Ce? La pension Vilo ăla mergem noi. Ai de ce abrupt îi. Aici? Ah, e acolo în față. Jesus, da abrupt îi. Doamne, ferește, n-am mai răcat în viața mea. Un drum așa abrupt. Și aici e interzis. Deci trebuie să întorc. Iulia, dă-te jos. Îl dau jos. Stai. Acum, hai, dă-te jos că țin. Ia-o pe jos acolo. Sau nu, stai și ajută-mă un pic în caz că trebuie să... Ține motorul. Doamne, ce abrupt e. Stai. Dar nu o să oprim acolo la pensiunea aia, că eu nu mai vreau să urc dealul ăsta odată. Nici nu vreau să-l cobor, dar apoi să-l urc. Încă o dată. Hai. Să mă urc? Nu, cum să te urci? Cobor pe jos tu. Până la stradă? Mai până trecem de partea asta mai abruptă. N-ai grijă. Că ne fac semn ăștia. Nu, te-a dirijat ei. Da. Am crezut că mergem la altă Pension? cazare. Hmm? No. Can we find any rooms? One room. Let's see. Yeah, I sent you an SMS, but I didn't get a reply Hello. this morning. Hello. Send me and I replied to you at 10:27. Did you reply to me? Yes. Oh, I didn't see that. No, We have it. no, no reply. Huh, strange. Yeah, I don't know what happened. It's alright. So you have a room for two people, yeah? €7 That's fine. Yeah, only. you okay, no? Normal. Can I leave this here? He'll just adjust. Nu avem ce poți să ieși. Ah, okay. Ține pe... Potem tam ne prejdeš. Pôjdeš strádlo volaj. Ja ti hovorím, aby si rozmýšľal. Până să ieșim în oraș, să vă arăt o cazare de 67 de euro pe noapte în Bratislava. Salutare, Alexandru frumosul și salutare Iulia frumoasă. Scuzați un pic deranjul, asta e camera noastră, unica și singura. Avem curte cu parcare privată, deci Bela e în siguranță în curte, o vedeți acolo jos. Și cred că avem undeva o baie, sper că avem baie. Aici, uite cum avem o ușă.
căliere în wc și mă gândesc că un duș, da. Cam atât. Și ceva transparent aici, pe aici să pun, dar de mâini, da, arată cam diluat. Nu e cea mai fancy, într-adevăr, ca băiatul ăsta. Hello. Da. Na, it is what it is. Hai, să ne schimbăm, să vedem prima dată în viața noastră primul oraș și prima țară nouă din itinerariul nostru și concediu ăsta, Slovacia și Bratislava. Mai pe fața țară, la mine e a 29-a țară pe care am văzut-o, pe care o vizitez. Și iată-ne frumoasa și însorita Bratislava. Nu glumim, plouă cu găleata. E cafe, nu? Cum? N-ai cameră. Am cameră, dar camera și microfoanele nu sunt rezistente la apă. Așa că o să filmăm cel puțin până se oprește ploaia asta cu telefonul, să vă arătăm și vouă un pic Bratislava, să vedem și noi un pic Bratislava. Și acum tocmai am plecat de la cazare, coborâm pe strada noastră extrem de abruptă pe care eu nu o să mai urc până acum fără un Uber. Și mergem spre prima oprire, care e chiar în capătul străzii, și anume Castelul Cetatea din Bratislava. Și o să vedem din exterior că intrarea costă vreo 14 euro de persoană. Și noi nu suntem fani dat bani pe intrări. Castelul interesant că e exact aici la marginea unui cartier rezidențial. E aici după copacii ăștia, uite că încep să vadă turnurile. Hai să mergem mai aproape, dar hai, mi se părut amuzant. Că aici stau ăștia, își pun chiloțile la uscat și în partea asta arată castelul peste drum. Am găsit niște scări să urcăm exact la castel, este parcare aici jos, după zidul ăsta, voi nu vedeți, ca să veniți cu vehicule și sperăm să, unde urcăm, să nu fie intrare, să nu urcăm degeaba, să trebuiască să coborâm tot pe aici. Southwest. Da, cred că am urcat degeaba și trebuie să ne întoarcem, nici măcar nu e intrare. Ba, este călărui, pe acolo văd indicator. Sper că putem să-l înconjurăm măcar de pe partea asta exterioară a zidurilor. Noi suntem fleașcă deja, că nu avem nimic ca waterproof care nu era de motor. Geaca mea Midlerul e imbibat cu apă, cămașa lui ea nici nu mai zic. Amândoi avem Adidas de pânză. E o zi bună de explorat cetăți medievale. Nope, am intrat și am venit degeaba. Trebuie să ne întoarcem tot zidul înapoi. Bun, am întors înapoi. Am ocolit iar tot zidul ăla și am intrat în curtea castelului, care văd curtea castelului e gratis. Și hai să vedem aici un unghi mai bun să vi-l arătăm. Asta e Iulia care e flașcă de udă. Sper că mă auziți cât de cât și nu vorbesc degeaba. Și asta este castelul din Bratislava. Este cafenea. Aici jos curtea castelului. Și probabil pe acolo în față. Mamă, ce vânt e! Acolo în față probabil intrarea bilet. Dar noi nu o să facem asta. Probabil. Sau acolo, că și acolo văd o ușă deschisă. Bate vântul și răsucește umbrele oamenilor. Dar e frumos. Cred că e stilul baroc. Ce zici, Iulea? Noi doi care nu ne pricepem deloc. Nu vă gândiți că e ca noi Schweinsteinul pe care l-am văzut acum 2 zile. Turn left. Ia, la doamna săracă. Vrea pe ea, vântul ea, ia umbrela, vântul. Nu, ia să ne știți dacă sunt. Erau găsit și-și cumpără pe din ei. Și asta, doamnelor și domnilor, e Bratislava și Dunărea în fața ei. Și acolo e punctul de observație UFO, chiar așa îi zice. 12 euro pelerin aici. Dacă vă întrebați la suvenirurile din curtea castelului, care nu ne s-au părut cea mai bună investiție. Mai ales că de unde nu știu ce aveam a face cu ea de acolo mă. Iulia, asta e hello. E foarte fericită că e în Bratislava. Nu mai poate, mai ales din cauza altă. E foarte fain că pe partea asta opusă de unde am venit noi, uite, mai parc pe aici. Aici sus e castelul.
pe buscheții ăștia. Oh, de acolo. Și în partea asta e dita mai parcul cu o grămadă de bănci. Ai belvedere frumos înspre Dunăre și înspre oraș. Și aici e un turn cu ceas, o să vă arătăm imediat. Și turnul ăla de care vă ziceam, ce l-am zărit de sus, printre copaci, acum suntem jos, pentru că e turnul Bisericii Sfântul Martin, exact aici, cum cobori de la dealul cetății. Ce găsit? Bere? Da, e frumoasă strada asta. Chiar e frumoasă. Slava o anumită cultură a cafenei. Da, serios? De asta sunt așa multe cafenele, chiar și până să intrăm. Pentru că acum tocmai am intrat, coborând scările spre centru vechi, care e destul de gol, nu pot să înțeleg de ce. Poate din cauza... Dacă toată lumea e sub pod. Din cauza că plouă cu găleata. Turn right. Da. Și am uitat în centrul vechi a Bratislavei. Ulița, uite, tot e un fel de influență pe aici. E o asemănare între... De fapt, asta am și citit pe net, că slovaca îi la un grad de rudenie destul de îndepărtat, dar îi la un grad de rudenie cu sârba. De-aia mi-a tras atenția că era Ulița ca în țările sârbești, Serbia, Slovenia, Croația, Muntenegru, etc. Etc. Da. Magazinaș pe aici, terăsuci, cum o zis și Iulia. Seamănă cu Sibiu, Seamănă cu Sibiu, da, da. cu Sibiu, cu Praga. Head northwest. Exact. Sushi polienska, sushi ce polonez. Funky Punky, creperie vegană. Și destul de artistic, așa ca Praga. Dar tu degeaba vorbești din capul ăla, că n-ai microfonul. Și destul de artistic, așa, la fel ca și Praga. Da, absolut. Mi-aduce mult aminte de Praga. O, ce frumos e ăsta. Meniu de turiști. 4 ore jumătate cu băuturi. Suvenir, magnet, 1 euro, moca. Unde e Lenghel, da. Uite un ogar. Vai, ce fain de sucare. Slăpănocul. Câinile alea cum aș dori eu să fiu. Doar n-ai tenie. Nu, Doamne ferește. Nu e chiar cel mai aranjat și recondiționat centru. Când spui artistic. Da, chiar așa vorba eu, le seamănă mult cu Sighișoara. Aquí estamos al frente de un monasterio, es el monasterio de las Clarisas. Și limba e super erudită, cum am zis, cum ziceam de limbă, e și super erudită cu ceha, de acolo Cehoslovacia, dar la bază e tot o limbă slavonă, numai că folosește alfabetul latin, nu chirilic. Ce mai găsim în centru? Mulți dragoni ca în Praga. Da? Ai văzut tu? Nu, ca și în Praga. Nu, în Ljubljana sunt mulți dragoni. Asta e poarta. Asta e una din porți. Cred că e poarta lui... Continue following the road. Uite, altă viață. Sau aia e poarta? Da, uite. Asta e ce a rămas din cetatea veche. Asta e ce? Asta e ce a rămas din cetatea veche, nu? Probabil. Partea de intrare în orașul vechi. Da, 100%. De acolo. Îmi pare o calitate, mai zis că nu e cea mai bună, că filmăm cu telefonul. Camera de filmat pe stradă nu e rezistentă la apă. Și pe aia de pe cască nu o avem. Ce e aici? Un restaurant. Am întrebat-o pe Iulia de 3 ori dacă vrea să ne așezăm să mâncăm și a zis că nu. Și de atunci se oprește la fiecare restaurant, dar nu vrea să mâncăm. Uite, găluște de astea ca în Praga. Pâine de astea ca Asta în e Praga. una dintre mâncărurile lor naționale. Și asta e mâncare ce am încercat-o în Praga și groaznică. Cel puțin pâinea asta. Da, mie îmi place. Ție îți place, da. Hai, mai departe. Da, uite, ai zis bine, aia e poarta lui Mihail. Ce am văzut adineauri în capătul ăla, sub turnul ăla. Vrei acolo să mergem? Hai. Am găsit, îi zic ei că e cel mai vechi magazin din centru.
Și a găsit un cont de Atica în Bucovina. Hai că eu le-au găsit ceva la Oldest Shop in Town. Ce ai găsit? Asta e honey cake, adică Prăjiturică cu miere. sau Da. prăjiturică de miere și medovniki. Așa, care înseamnă? Probabil honey cake, dar ce vreau să zic e că poate ați văzut prin restaurante și cofetării honey cake, adică s-au denumit tot așa medovniki și strat de prăjiturică din asta foarte subțire, cremă, prăjiturică, cremă și așa. Vă pune Alex poză. Așa, trebuie să pun o poză. Ea mănâncă și eu am un side quest-uri. Miroase bine? Sau miroase a... Vezi că o rup, e biscuit, e sandwich. N-ai văzut că e sandwich? Nu, E turtă dulce, moale, proaspătă. Vezi cum ți-ai dat? Ți-ai dat euro. Bun. Și aici ajungem în piața centrală din centru vechi, din orașul vechi. The main square, zic ei. Cam ploios afară. Și cred că e timpul să ne așezăm la o crâsmă, să mâncăm, să bem. Că Head simt northwest. că și ganglionii din gât mi suz. Aici în piața centrală sunt un pic mai aranjat. Adică chiar îți făcute clădirile. Sunt recondiționate. Wow, ce frumos e asta. Ca o goluță. Poți să mare aglomerație. Și este un Starbucks acolo. Cană. Head northeast. Hai să vedem dacă este cană. Nu știu unde o mai cărăm și pe asta. Deci de frumos e foarte frumos centru, sincer. Da, drăguț. Da, un restaurant numai cu vișini, sau o crâșmă numai cu vișinate. Vișină based. Ne-am plimbat, mi-am luat cana de la Starbucks. Dacă vreți să o vedeți, veniți la noi în vizită. Că o pun la colecție cu celelalte. Și mergem la un restaurant thailandez. Că am zis că suntem destul de sătui de mâncare nord-europeană, de șnițel, de sauerkraut, de gulaș, de zona asta. Să mai mâncăm și altceva. Și am găsit un restaurant thailandez care are unul din sandwich-urile mele preferate. Și vi-l arătăm imediat, mă sperăm să prindem loc. Ok, doar ne cunoașteți. Așa că am făcut o schimbare de planuri și nu ne-am mai luat fou, ne-am luat fou ăsta, ne-am comandat de aici la pachet și o să vă arătăm când ajungem acasă sau când îl mâncăm mai târziu. De aici mi-am luat un piept de rață și Iulia, am zis fou, nu fou. La banh mi mă refeream, nu ne-am mai luat banh mi să mâncăm aici, ne l-am luat la pachet așa. Și Iulia și-a luat fou. Fou e supa asta thailandeză, e foarte mare fan a ei. Eu sunt foarte mare fan rață, toată lumea mulțumit. Deci fiți atenți ce place mie așa tare rața asta. Ascultați aici. Crispy. Se poate să fi zis recent thailandez, dar nu mă refer la thailandez, la vietnamez mă refer. Suntem la un restaurant vietnamez și mâncărurile pe care vi le-am arătat, în afară de pieptul de rață, care în general e specific est-asiatic, pieptul de rață crispy, dar celelalte sunt specifice vietnameze, nu thailandeze. Și ăsta e banh miu, nu arată tare grosav în momentul ăsta pentru că stai de vreo 18 ore în pungă. Nu l-am mai mâncat aseară, e un sandwich vietnamez bazat pe mult coriandru și baghetă franceză. Pentru că când au plecat francezii din Vietnam, le-au lăsat pâine, au învățat să facă pâine în stilul lor și vietnamezii au făcut asta și cu ceva mușchiuleț de porc, o tonă de coriandru și niște sosuri. Și castraveți, zice Iulia. Și ce? Pateu. Și pateu. Așa, cu pateu de găscă cu foie gras. Deci baghetă, foie gras, dar totuși un sandwich vietnamez. Astea fiind spuse, eu sunt de viitor, ăsta e sandwich-ul și ne vedem mâine de la prima oră pe drum.